Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Viața lui Halil Ibrahim, unul dintre cei mai admirați actori de la televiziunea turcă, a luat o întorsătură neașteptată atunci când s-a dezvăluit că a făcut o greșeală care l-a pus în pragul unei crize personale și profesionale. În timp ce presa a dezlănțuit speculații despre ceea ce s-a întâmplat, o figură cheie din viața sa l-a abordat pentru a-i oferi crudul adevăr, mama sa. Într-o conversație privată, doamna Halil Ibrahim, cunoscută pentru firea sa fermă, dar iubitoare, i-a dat fiului ei un avertisment sever care a rezonat profund cu el. Ai făcut o greșeală, dar trebuie să te recuperezi, i-a spus ea cu un amestec de dragoste și responsabilitate, care a clarificat faptul că pentru ea, familia va fi întotdeauna pe primul loc. Halil Ibrahim, care fusese în atenția publicului pentru talentul său incontestabil și viața relativ liniștită, nu s-a putut abține să nu se simtă copleșit. Presiunea faimei și a așteptărilor industriei creaseră un mediu în care fiecare pas pe care îl făcea era urmărit. Cu toate acestea, această greșeală, aparent simplă pentru mulți, amenința să distrugă tot ce construise până atunci. Avertismentul mamei sale a fost clar. Deși calea spre răscumpărare nu avea să fie ușoară, mai era timp să se îndrepte cursul și, ca mamă, nu avea de gând să-l lase să se scufunde fără să-i ofere sprijinul. Greșeala în cauză nu a fost dezvăluită pe deplin publicului, dar zvonurile au început rapid să circule. Mulți au speculat că situația implică o serie de decizii personale și profesionale proaste care, deși nu atât de grave pe cât au încercat unele instituții media să le prezinte, au afectat imaginea publică a lui Halil Ibrahim. Fanii, care îl susținuseră întotdeauna, au început să se întrebe dacă există ceva mai mult în spatele comportamentului său recent. În ultimele luni, Halil Ibrahim fusese mai puțin vizibil pe rețelele de socializare, iar comportamentul său se schimbase în moduri subtile, dar vizibile. Unii au vorbit despre un comportament mai neregulat, alții despre o nesocotire a angajamentelor de la locul de muncă, dar nimeni nu știa sigur ce se întâmplase cu adevărat. Mama lui Halil Ibrahim, știind ce ar putea însemna acest lucru pentru cariera fiului ei, a intervenit rapid. Ea a oferit o perspectivă diferită asupra problemelor cu care se confrunta. Pentru ea, greșelile făceau parte din viață, dar cheia era cum alegeai să le gestionezi. Ideea este că viața nu înseamnă să eviți greșelile, ci să înveți să te ridici după o cădere. Prima a spus cu un calm pe care doar o mamă îl poate transmite. Halil Ibrahim, care văzuse cum mama lui fusese întotdeauna pilonul său în cele mai dificile momente, a început să realizeze că soluția nu consta în a te ascunde sau în a renunța, ci în a înfrunta situația cu curaj și determinare. În conversația lor, mama lui i-a amintit cum reușise întotdeauna să depășească obstacolele din viața sa. Încă de când erai copil, nu erai niciodată genul care să stea jos când ceva mergea prost. Ai avut și căderile tale, dar te-ai ridicat întotdeauna mai puternic. Aceste cuvinte au rezonat profund în inima lui Halil Ibrahim, care își pierduse temporar încrederea în sine. Nu era vorba doar de o greșeală, ci de cum să o gestioneze și cum să nu permită acestui incident să-i definească viitorul. Având în vedere avertismentul mamei sale, Halil Ibrahim s-a retras din viața publică pentru o perioadă de reflecție. Știa că modul în care se va prezenta fanilor săi și industriei va fi crucial pentru revenirea sa. A început să lucreze intern, căutând soluții la problemele care îl determinaseră să facă greșeala în primul rând. Mama sa, mereu aproape de el, l-a încurajat să fie sincer cu sine și cu publicul său, să-și recunoască responsabilitatea și, mai presus de toate, să nu-i fie teamă să ceară iertare dacă este necesar. Umilința este o virtute pe care nu mulți o posedă, dar ai capacitatea de a crește cu fiecare pas pe care îl faci, i-a amintit ea.
Revenirea lui Halil Ibrahim în lumina reflectoarelor a fost mult mai atentă decât se așteptau mulți. În loc să încerce să-și ascundă greșeala sau să nege zvonurile, a ales să le confrunte transparent. Într-unul dintre primele sale interviuri după criză, Halil Ibrahim a vorbit deschis despre ceea ce se întâmplase, fără a recurge la scuze sau justificări. Am făcut o greșeală și știu că am făcut-o. Am învățat multe din această experiență, iar acum singurul meu scop este să merg mai departe și să mă perfecționez în fiecare zi, a spus el cu o sinceritate care i-a mișcat pe urmăritorii săi. Reacția publicului a fost mixtă. Mulți au fost inspirați de onestitatea și curajul lui Halil Ibrahim în înfruntarea publică a greșelii sale. Alții, însă, se așteptau la mai multe explicații sau detalii despre ceea ce se întâmplase cu adevărat. Cu toate acestea, atitudinea mai matură și concentrată a lui Halil Ibrahim a început să câștige respect în industrie. Cei care îl criticaseră cândva au început să-l vadă într-o lumină nouă, recunoscându-i capacitatea de a învăța din greșelile sale și de a ieși mai puternic din ele. De-a lungul carierei sale, Halil Ibrahim a fost întotdeauna considerat un om cu principii ferme, iar acum, mai mult ca niciodată, această caracteristică a personalității sale strălucea puternic. Mama sa, din umbră, a continuat să fie o figură cheie în viața sa, dându-i puterea de a trece prin furtună. La fiecare pas al recuperării sale, Halil Ibrahim își amintea cuvintele mamei sale. Trebuie să te recuperezi nu pentru a-i mulțumi pe ceilalți, ci pentru a te regăsi pe tine însuți. Acest sfat a devenit forța motrice din spatele procesului său de vindecare. Schimbările din viața sa personală au început să se reflecte și în cariera sa profesională. Halil Ibrahim a decis să-și întrerupă proiectele de amploare și s-a concentrat pe proiecte mai mici, proiecte care i-ar permite să se reconecteze cu pasiunea sa pentru actorie fără presiunea faimei. Această decizie, deși surprinzătoare pentru unii, a arătat un Halil Ibrahim mai introspectiv, dispus să ia măsuri mai atente pentru a evita repetarea aceleiași greșeli. Pe măsură ce lunile au trecut, Halil Ibrahim a primit mai mult sprijin, nu doar de la mama sa, ci și de la cei mai apropiați prieteni, care au crezut întotdeauna în el. Ai o mare oportunitate de a transforma această greșeală într-o lecție care să inspire pe alții, i-au spus ei. Acest sfat a dat curajul să meargă mai departe și să-și împărtășească experiența cu ceilalți, în special cu fanii săi, care i-au apreciat capacitatea de a-și restabili imaginea nu doar ca actor, ci ca ființă umană care știe să-și recunoască greșelile și să învețe din ele. Avertismentul mamei sale, deși dur la vremea respectivă, s-a dovedit a fi catalizatorul unei schimbări profunde în viața sa. Cariera sa, acum mai puternică ca niciodată, reflectă nu doar talentul său, ci și maturitatea dobândită prin experiență. Pascali